Era vremea când parfumul ei îmi lua mințile. Și de fiecare dată când o știam aproape, mă gândeam că nu mai rezist. Că pur și simplu o voi prinde de mână și în câteva clipe îi voi spune tot ce simt pentru ea. Apoi o voi iubi mult. Cea mai mare fericire e să simți că cineva te iubește. Nu se știe, ci se simți. Lângă tine am simțit din plin asta. De ce eu? Pentru că tu, femeie, mi-ai intrat în corp, în sânge, în minte. Pentru că mereu caut să fii iubită, dorită, înțeleasă, cunoscută, alimentată, sărutată. Pentru că eu îmi doresc toate astea. Pentru că fără tine simt că nu pot. Pentru că... da. Vreau să te vreau. Fiecare zi tot mai mult. Să știu că dorințele ascunse au lângă tine un răspuns. Vreau să împărțim în doi un viitor, pentru că ne-am acceptat trecutul, pentru că avem un prezent în care suntem fericiți. Vreau să te am, să provoc femeia și doamna din tine. Îți sunt recunoscătoare, iubitul meu. Acum știu că fericirea nu e doar în momente de satisfacție, ci și în clipe de recunoaștere. Clipe care să țină ani buni. Dragostea nu durează 3 ani. De fapt, nimeni nu știe cât durează. Poate că doar tu și eu. Cele mai frumoase momente le petrecem doi. Cele mai bune vinuri se beau în doi. Cele mai deosebite amintiri le trăiești tot în doi. Lucrurile gândite în doi dau o valoare aparte vieții. Și s-ar părea că timpul trece rapid și că fiecare moment este taxat în felul său. Însă atunci când, după ce trăiești o viață de om, privești alături și acolo e femeia pe care ai iubit-o tot acest timp, înțelegi că merită și secole de așteptare. Să trăiești ani buni alături de un om și să spui că îl iubești nu este o dovadă de dragoste. Relațiile de durată nu se țin pe cuvinte. Dragostea durează în timp și tot în timp își demonstrează puterea. E cea mai fericită zi din viața mea. Ești soțul meu. Wow! Mă gândeam cu entuziasm ce ne așteaptă. Plan, viață împreună, copii, căsuța noastră. Așa cum știi tu. Puternic. Figura fina mea.
privești că nu plec de lângă tine? Să mă faci să uit tot într-o noapte. Și nopțile ce vor urma.